Abuzul de substanțe reprezintă consumul exagerat și dependența fizică și psihică de anumite substanțe medicamentoase, alcool sau narcotice și stupefiante, care au efecte dăunătoare sănătății fizice și psihice și care afectează individul, uneori iremediabil, și viața socială și afectivă a acestuia. Există această percepție a publicului că, de fapt, drogul ar fi acel drog puternic care apare în filme, cocaină, heroină și celelalte care se asortează în această zonă. Desigur, acestea sunt droguri legale, sunt droguri puternice, sunt droguri care la ora actuală există, inclusiv în cluburile din orașul nostru, dar nu vorbim numai despre ele. Există o categorie, ca să mergem un pic în descrescător, există o categorie a drogurilor care la ora actuală discutăm despre o limită a legalității, despre drogurile etnobotanice, discutăm despre substanțele care la nivel de Europa sunt în discuție pentru legalizare, unele dintre ele, și există drogurile legale, care sunt, în primul rând, substanțe gen cafeaua, fumatul, alcoolul și, desigur, medicamentele, pentru că știm foarte bine, în limba engleză, drugs înseamnă droguri, avem și în limba română drogherie, acea formă arhaică a farmaciei de astăzi. Deci drogul este orice substanță care introdusă în corp modifică starea acestuia, modul în care funcționează. Drogul poate accelera anumite procese care există în corpul nostru sau poate încetini anumite procese. Vorbim de circulația sângelui, vorbim de tensiune musculară, vorbim de modul în care lucrează organele noastre vitale. Interesant ar fi să știm însă cum anume se creează dependența. Discutăm de situația în care noi începem să consumăm o substanță sau alta, de obicei experimental. În jurul nostru altcineva consumă și spune: hai să vezi, gustă ce am făcut eu aici sau ce am primit sau așa mai departe. Și acea substanță induce niște modificări în corpul nostru care, de exemplu, pot să semene foarte mult cu o emoție plăcută sau să inhibe un simptom al unei emoții neplăcute. Și lucrul acesta ne place. Ceva din creierul nostru spune: încă o dată, a fost bine. Și dacă o altă zonă a creierului nostru nu spune: atenție, stop, intri într-o zonă de pericol, acest comportament repetitiv e o condiționare, de fapt. Și atunci ajungem la momentul în care, fie psihic, fie fizic, nu mai avem starea de bine fără acel consum de substanțe. Trebuie să fim conștienți că noi, părinții, reprezentăm un model comportamental pentru copiii noștri, deci exemplul nostru ar fi de dorit să fie unul pozitiv. Un părinte vine și spune: domnule, eu am spus copilului meu să nu fumeze, dar el nu mă ascultă și fumează. Prima întrebare care trebuie să ne punem este dacă în acea familie se fumează sau nu, se consumă substanțe sau nu. Pentru că exemplul este mult mai puternic decât mesajul pe care îl transmiți. Unul la mână transmiți un mesaj dublu. Nu fă un lucru pe care eu îl fac. Pentru că copilul, sigur că el este tentat prin toate mecanismele lui adaptative să învețe de la persoana cea mai apropiată de la părinți ceea ce este folositor în viață. Dacă un copil vede că părintele lui abuzează de substanțe, pentru că un pahar de vin nu este un rău absolut, dacă nu e o persoană care a trecut deja prin experiența unui abuz de alcool. Un pahar de cafea pe zi poate să fie, o cană de cafea pe zi poate să fie chiar indicată din punct de vedere medical. Repet, dar acum discutăm despre abuz de substanțe. Iar la un copil, în principiu, dacă discutăm despre cafea, dacă discutăm despre băuturi energizante care conțin și ele cafeină, despre alcool, despre nicotină, acestea sunt lucruri care imediat am intrat în sfera abuzului. Unul la mână pentru că acești copii sunt mai vulnerabili și doi la mână pentru că toate aceste substanțe pe care le-am menționat la ora actuală le afectează modul în care ei cresc și le afectează mai ales modul în care li se formează creierul, sistemul nervos. O altă întrebare care îi frământă pe părinți este de ce ajung adolescenții să facă abuz de substanțe. Cred că una dintre premizele cele mai grave ale unui posibil abuz de substanțe pentru un adolescent ar fi stima scăzută a acestuia.
ar fi faptul că nu-și găsește locul și nu își înțelege propria valoare. Pentru că orice adolescent are o valoare umană semnificativă. În absența unor validări pe care mediului, familie, școală, comunitate, în măsura în care putem să mai vorbim de o comunitate trăind în niște orașe mari și atât de fragmentate din acest punct de vedere, nu îl ajută să înțeleagă unde este și unde poate să ajungă, el ca o persoană care are instrumente, de exemplu un adolescent are instrumentele pentru a face bani, dar nu are posibilitatea să facă acest lucru. Are, cu ghilimele, instrumentele și cu siguranță dorința foarte mare de a-și începe viața sexuală, de multe ori fără să știe cum, de multe ori fără să știe de ce. Și atunci, neavând mecanisme de a se comporta ca un adult într-un mod bun pentru el, pentru că aceste mecanisme există undeva afară. Problema este să înțeleagă în ce măsură el, ca un adolescent, își poate investi timpul în lucruri care să aibă valoare formativă pentru el. De exemplu, să meargă ca voluntar într-o organizație neguvernamentală, să se implice într-o formă de educație complementară, poate să facă teatru, poate să facă sport de performanță, poate să facă dansuri. Lumea e deschisă pentru dezvoltarea unui adolescent. El poate să-și panseze aceste nevoi într-un mod nefericit. Asta este varianta A. Sau varianta B, să discutăm de o formă sau alta de abuz și de, cum am spus mai devreme, de acel set de emoții negative asociate abuzului, pe care acel tânăr, acel adolescent vrea să ți le inhibe cumva. Iarăși, nebeneficiind de un sprijin specializat, găsește o variantă nefericită care, de fapt, îi dezvoltă un cerc vicios, care îi amplifică, de fapt, stima de sine scăzută și acele emoții negative. Se spune că paza bună trece primejdea rea, deci ne întrebăm ce trebuie să facem și cum trebuie să ne comportăm cu copiii pentru a nu se ajunge la abuzul de substanțe. Eu cred că un adolescent are mare nevoie de limite impuse ferm și articulat din partea unui părinte. Cred că pe lângă acel model despre care vorbim, comunicarea între copil și adolescent, care este o comunicare asimetrică. E bine să rămână o comunicare asimetrică, dar, sigur, civilizată. Știu că eu sunt adultul care îți arăt drumul în viață, care îți transmit valorile mele și care îți asigur confortul psihic, fizic și financiar pentru ca tu să crești ca persoană. Părintele are datoria de a semnaliza copilului când acesta iese din norma familiei. În primul rând, e foarte bine noi ca părinți și ca familie să avem un crez al familiei, să avem niște valori, să avem niște reguli care nu le încălcăm. La un moment dat, copilul poate fi inclus în redactarea acestor reguli și e chiar bine ca el să simtă că este coautor la acea Constituție a familiei. Și când această Constituție este încălcată de oricare dintre membrii familiei, ceilalți au dreptul să semnalizeze, așa cum am spus, asertiv, articulat, dar da, stop, de aici încolo, te rog să te oprești. Trebuie să fim conștienți că orice schimbare în viața unui copil este un factor de stres și poate avea consecințe nedorite. O criză familială, indiferent de natura ei, un divorț sau perioade mai lungi și mai intense de neînțelegeri în familie, o situație financiară nefericită sau una prea fericită, schimbările în bine sau în rău, foarte puternice, sunt factori stresogeni. Copiii pot reacționa diferit în acest context. Un părinte să știe dacă, de exemplu, hainele copilului miros a frunze arse, că acesta a fumat marihuana. Dacă pilula este micșorată, ce se întâmplă? Dacă pielea este uscată, dacă își pune picături de ochi. Adică noi ca părinți să ne transformăm într-un fel de Sherlock Holmes sau Watson care să ne investigăm copiii, să facem criminalistică în familie. Cred că ar fi foarte grav momentul în care am fi în situația de a face altceva. Poate dacă
te-ai îndepărtat o perioadă foarte lungă și știi foarte puțin lucruri despre copilul tău, ai nevoie să faci aceste lucruri. Dacă ai fost atent lângă el, dacă ai fost prezent să-i simți semnalele, pentru că semnalele există și până la abuzul de substanțe este un drum foarte, foarte lung. La fel ca și în cazul altor boli, și în cazul abuzului de substanțe, e mai ușor să previi decât să tratezi. În prevenția de substanțe vorbim despre 3 etape. Prevenția primară. Asta înseamnă copilul respectiv să facă sport, să aibă activități și interacțiuni cu persoane care să-l ajută să îi crească stima de sine, să aibă o comunicare bună, timp de calitate petrecut cu fiecare membru al familiei și așa mai departe. Prevenția secundară presupune intervenția în momentul în care acea persoană deja consumă, abuzează de substanțe. Și atunci discutăm în general de ajutor de specialitate. O formă de psihoterapie care funcționează foarte bine este psihoterapia de familie, în care, de fapt, noi considerăm copilul, adolescentul ca pe un simptom al familiei. Nu îl considerăm ca având el o problemă, ci considerăm că, de fapt, există în acel sistem ceva care nu funcționează. Iar el, fiind cel mai sensibil, este cel care spune: aici e ceva, e un strigă de ajutor. Comunicarea reală dintre adult și copil sau adolescent este esențială pentru ca relația dintre aceștia să fie una foarte bună, una în care fiecare înțelege problemele celuilalt. O posibilă concluzie a acestei discuții legate de abuzul de substanțe este că un părinte care își pune măcar problema dacă copilul sau adolescentul din casa lui consumă substanțe, abuzează de o substanță, ar fi să se reconecteze cu acel copil. Ar fi să își identifice propriile resurse, care înseamnă prieteni, specialiști, grup de suport, familie, care sunt lucrurile pe care se poate baza, de unde poate să extragă informație. Sigur că la ora actuală toată lumea are tendința de a folosi motorul de căutare dar nu ajunge. Informația în sine nu este suficientă. Iar asta prevenția de droguri, prevenția abuzului de droguri a demonstrat. Pentru că exista acest obicei de a se spune: aveți grijă, drogul respectiv arată așa și are efectele și așa mai departe. De fapt, la ora actuală, în prevenția de substanțe, nu discutăm despre informație, ci discutăm despre atitudine. Vestea bună este că oamenii se pot schimba. Nu neapărat în bine. Dar eu cred treaba asta și practica mi-a demonstrat-o. Așa că, în primul rând, părintele, dacă vrea să modifice ceva la comportamentul copilului, cred că primul lucru care ar fi interesant ar fi să modifice el ceva în el. Eu mi-amintesc la mine în cabinet, am avut toată pe cineva care zicea: domnule, vreau să modific ceva la copilul meu, dacă puteți să-i faceți o hipnoză, ceva Și era o chestie ca și cum am fi reinstalat un program la calculator. Și sigur că pentru mine a fost un mare semnal de alarmă acest mod de gândire și, din păcate, în diverse forme, poate nu atât de explicite, l-am mai întâlnit. Deci, nu cred că dresajul de copii ne ajută cu ceva. Cred că, așa cum am spus, lucru în echipă, care ideal ar fi să includă, pe lângă acești părinți, educatorul, terapeutul și alte persoane implicate în viața familiei, ar putea fi un răspuns.